Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în leu. Haideți să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Primul eveniment astrologic al lunii mai este retrogradarea lui Pluto la 0 grade Vărsător, care pentru voi va avea loc în casa voastră a 7-a, în casa parteneriatelor, a relațiilor 1 la 1, în casa celor cu care lucrați sau în casa partenerului vostru de viață, o casă care are legătură și cu justiția, o casă care are legătură cu parteneriatele la nivel general. Pluto este planeta puterii, planeta misterului, planeta sexualității, a subiectelor tabu, a intimității. Iar Vărsătorul este un semn al individualității, al progresului, al viitorului. Retrogradarea, în general, în astrologie, spune revizitez ceva din trecut sau stau mai mult și mă gândesc la o idee. Pentru voi, în acest sens, acestea combinate pot însemna următoarele. Că poate v-ați blocat într-o anume direcție din viața voastră în legătură cu parteneriatele sau relațiile de tot soiul pe care le aveți unul la unul cu cineva important din viața voastră și că nu puteți progresa. Sau că poate, alături de oamenii cu care voi aveți o relație directă în fiecare zi, puteți avea parte de mai mult progres. Unele cupluri cu acest eveniment astral vor descoperi că sunt din ce în ce mai puternice, iar altele că și-au pierdut intimitatea. Sau poate veți auzi în jurul vostru, sub acest eveniment astral, că foarte multe dintre cuplurile pe care le știați sau foarte mulți parteneri de-ai voștri nu se mai regăsesc în relații, acasă, sau poate voi nu vă mai regăsiți realmente și doriți să faceți o schimbare radicală. Pluto vine aici cu o transformare profundă psihologică. Realizați ceva. Pluto aici va sta 20 de ani. Deci dă acum cumva startul și ne arată o idee despre cum vor funcționa lucrurile în viitor dacă ne asumăm viața noastră sau dacă ne dăm puterea. Următorul eveniment astral este eclipsa lunară în Scorpion pe data de 5 mai, care pentru voi va avea loc în casa a 4-a. Vorbim din nou despre Scorpion, despre magnetism, Scorpionul îți place sau nu, iar casa a 4-a aparține racului, aparține familiei, mamei, părinților, rădăcinilor noastre, fundației de la care am pornit, trecutului. Racul reprezintă trecutul. Luna reprezintă emoțiile, dorințele noastre interioare profund îngropate, inconștientul nostru, emoțiile puternice pe care noi le avem. Iar o lună plină aduce finalitate și începuturi noi, conștientizare. Se aprinde aici reflectorul și nu ne mai putem ascunde după deget. Trebuie să facem ceva, trebuie să luăm la cunoștință ceva, să eliminăm ce nu ne mai servește și să începem altceva nou. Fiind o casă a racului cu un arhetip al Scorpionului, avem de luat o hotărâre. Fie iertăm trecutul, fie dacă îl păstrăm în continuare în viața noastră, va trebui sub o formă sau alta să suportăm consecințele, poate și în parteneriatele noastre viitoare cu alte persoane, într-o altă căsnicie dacă ne-am separat sau într-o altă relație dacă ne-am despărțit recent, sau poate s-ar putea cu familia noastră să nu o mai dăm la pace niciodată. Dar o lună plină, în general, face bine, pentru că elimină tipare vechi și aduce cu blândețe, cu iubire, fiind guvernatoarea racului, împăcare, iertarea trecutului și iubire. Mergem mai departe. Pe data de 7 mai, Venus intră în rac, în casa voastră a 12-a. Și revenim la transgenerațional, la începutul nostru, la perioada intrauterină, de unde am preluat emoțiile neamului, fricile neamului, cu care acum trebuie să ne înfruntăm, să stăm față în față cu fricile noastre și să vedem cu cine ne asemănăm și ce tipare urmăm. De ce ne este atât de ușor să acționăm într-o anumită formă sau să urmăm un anumit exemplu. Venus este planeta banilor, a stimei de sine, a iubirii, a proprietăților. Este o energie ușoară, iar racul reprezintă mama, familia, trecutul, originea, rădăcinile noastre. Venus în casa subconștientului ne spune că undeva trebuie să aducem iubire.
În primul rând, nouă înșine și să ne acceptăm așa cum suntem, să nu ne mai învinovățim, să ne iubim, să ne tratăm cu blândețe și să acceptăm trecutul, să-l iertăm. Poate pe partea de feminitate trebuie lucrat aici sau poate avem de iertat niște oameni care ne-au greșit atât de tare și pe care, inconștient, până acum i-am respins cu vehemență. Însă acest lucru, cu Pluton învărsător în casa relațiilor, ne va face foarte mult bine în viitor. Iertarea este pentru noi și nimeni altcineva. Pe 15 mai, Mercur își reia mersul direct în casa voastră a 10-a, în Taur. Stabilitate în carieră. Chemarea sufletului. Sufletul vostru vrea stabilitate. Cumva întreaga voastră ființă spune, ok, mă aflu în acest loc, mă regăsesc aici sau nu? Sunt semne de întrebare care poate v-au apărut pe Mercur retrograd sau poate ați traversat niște situații care v-au pus, v-au îndemnat să reflectați. Casa 10 este chemarea sufletului, este rețeaua de oameni alături de care evoluăm, este o casă publică, suntem în ochii lumii, în sectorul public. Cariera noastră, profesia noastră, menirea noastră în viață. Taurul vrea stabilitate și Taurul vrea siguranță și vrea ca noi să excelăm, vrea ca nouă să ne fie bine. Putem acum să dezvoltăm noi conexiuni, să comunicăm cu oameni noi care să ne susțină în carieră sau alături de care să învățăm lucruri noi pentru ca noi să putem evolua. Pe 16 mai, tot aici în casa a 10-a, Jupiter își va începe tranzitul pentru un an de zile. Jupiter este norocul, este expansiunea, este abundența, este înțeleptul. În casa a 10-a spune că vom triumfa, că va extinde, că ne va oferi șanse să facem acest lucru. Cu Mercur retrograd am avut ocazia să ne dăm seama cam ce ne dorim să facem sau poate să revizuim un pic trecutul, să vedem dacă avem studiile necesare, cunoașterea necesară să facem față unor noi roluri în viața noastră care să ne ofere siguranță financiară și materială. Însă Jupiter, să știți că lucrează cu materialul clientului. El este imparțial și extinde absolut orice. Dacă noi nu avem o siguranță și o idee despre ce ne dorim să facem în viață sau ce funcție dorim să ocupăm, ne va întări acest aspect. Ne va lăsa acolo unde suntem. Pe 19 mai, ca și când nu era de ajuns cu atâta activitate în casa a 10-a, va avea loc evenimentul de lună nouă în Taur, o nouă șansă să ne trasăm intenții, direcții noi, să vedem pe cine cunoaștem, de la cine putem învăța, cum putem urca pe scara socială, cum putem cimenta viitorul nostru astfel încât să fie sigur și să nu avem grija zilei de mâine. Aici se vor petrece schimbări, aici apare noul, ceva trebuie să se înnoiască, ceva trebuie să se schimbe. Cum avem grijă de noi, cum ne tratăm sănătatea, cum înțelegem ce vrea sufletul nostru. Jupiter va face asta pentru noi, ne va pune față în față cu dorințele noastre interioare. Pe 20 mai, năvalnicul Marte intră în Leu, în casa noastră întâi. Următorul la rând este Marte, care pe data de 20 mai intră în Leu, în casa întâi, în casa sinelui, în casa propriei identități. Foc cu foc, o explozie de plăcere, de vitalitate, de curaj, să arătăm lumii cine suntem. Avem curaj acum să spunem lumii cine suntem. Oamenii ne vor vedea magnetici, determinați, vitalitatea va fi debordantă. Elanul și curajul va fi de neoprit, evident cu acordul nostru și dacă ne dorim acest lucru. Marte este planeta acțiunii, iar Leul este planeta care ne centrează pe sufletul nostru, pe inima noastră, pe ceea ce iubim. Avem curaj acum să mergem către țelurile noastre înalte, să le punem în practică. Cu toată activitatea din casa 10-a, cu toate planurile financiare, cu toate măsurile de siguranță pe care ni le luăm pentru un viitor mai bun, putem reuși. Pe 21 mai, Soarele intră în Gemeni, în casa 11, în casa viitorului, a țelurilor, a obiectivelor, a planurilor pe termen mediu și lung. Gemenii sunt semnul studentului, cel care caută cunoașterea, cel care se dezvoltă în permanență. Comunicatorul, inteligentul.
cum putem acum să învățăm lucruri noi care să ne ducă către un viitor mai bun, pentru că acum am hotărât noi cu Marte în casa întâi că putem să facem acest lucru și avem și siguranța cu atâtea planete, cu steliumul acela în Taur, că asta este ceea ce trebuie să facem, ăsta este viitorul nostru. Cunoaștem oameni noi, care este statutul nostru social, la ce trebuie să renunțăm, către ce trebuie să ne îndreptăm pentru a ne fi bine. Cam asta este tema, să vedem acum ce ne spun și cărțile. Pentru Leu în luna mai. Ce ne spune energia, la ce trebuie să fim atenți? Timp pentru joacă. Ca și la Rac, este momentul în care să dansăm și să cântăm, să ne facem timp și pentru asta. Pentru Leu, luna mai poate fi un foarte bun prilej de socializare, mai ales după ce intră soarele în Gemeni în casa 11-a, să cunoașteți oameni noi, alături de care să formați parteneriate solide, alături de care să aveți o relație pe termen lung, de la care să învățați și alături de care să prosperați în această viață. Unii dintre voi este necesar să eliminați stresul, iată din nou, să vă lăsați pradă bucuriei, ce mesaj frumos, să vă lansați în fluxul organic al vieții, bucurându-vă de toate experiențele, pentru că toate, una câte una, clădesc castelul fiind viitorul vostru. Este o lună în care trebuie să vă detensionați puțin, iar cu Marte aici, clar, Marte în Leu înseamnă și distracție, și jovialitate, și micile plăceri ale vieții, să socializăm, să ne simțim bine. Și calea către credință. Lasă credința să îți ghideze calea, să-ți fie ghid. Încrederea în tine, cu Marte în Leu, este un lucru foarte important care va fi o temă principală în această lună. Încrederea în voi înșivă, dar și în divinitate. Această cale a credinței este reprezentată de Venus în Rac în casa voastră a 12-a. Încrederea în iubire. Pentru foarte mulți dintre voi ați pierdut bucuria în iubire, în relațiile de iubire. Bucuria de a ieși la o întâlnire cu cineva, bucuria de a iubi, bucuria de a vă iubi pe voi înșivă. Și este important ca în această lună, în primul rând, să vă iertați trecutul și să începeți să vă bucurați din nou de viață. Luna plină, eclipsa lunară din Scorpion din casa 4-a spune moarte și renaștere, regenerare. Regenerare la nivel de intensitate, o regenerare psihologică. Schimbă mentalitatea pentru că îți vei schimba viața. Ce mesaje mai avem? A ieșit singurel. Ascultă. Unul este. Ascultă. Ascultarea. Să ne ascultăm intuiția, să ascultăm vocea interioară care ne transmite pas cu pas ce avem de făcut, să ascultăm în jurul nostru când oamenii vorbesc, pentru că nu știm cine ne este maestru, de fapt. Când ascultăm, învățăm. Claritate, au ieșit două. Și călătorie. Claritate în carieră, claritate în drumul vostru de acum înainte, claritate asupra viitorului vostru. Luna nouă din Taur va aduce claritate despre ce vreți să faceți de acum înainte, care este sensul vostru, care este sensul vieții voastre, care este chemarea sufletului și cum puteți să o puneți în practică. La nivel de relații, plan material și spiritual, emoțional, medical. Pentru Leu, luna martie. La nivel de relații, 9 de monede, împăratul și diavolul. Wow! 2 lideri.
Doi oameni care s-au luptat pentru orgoliu și au sfârșit singuri. Este unul dintre scenarii. Cu Pluto retrograd învărsător la 0 grade, care înseamnă totul sau nimic, este o lună în care, la nivel de relații și de parteneriate, este important să îi ascultăm și pe ceilalți, pentru că așa vom căpăta claritate în ceea ce avem de făcut cu adevărat mai departe. Pentru că s-ar putea să urmăm un tipar, s-ar putea să luptăm pentru același lucru la nesfârșit, din orgoliu, să ținem cu dinții de ceva care nu ne mai servește. Poate sunteți unul dintre voi împăratul și celălalt diavolul, un capricorn și un berbec. Și aici 9 de monede ne spune fecioara. Sau poate sunteți o fecioară și un capricorn și aici împăratul ne spune sunteți doi oameni în energie masculină. Nu puteți conduce amândoi, este necesar pentru un întreg să fie o energie feminină și una masculină. Venus în rac, în casa a 12-a, spune energia feminină trebuie să reapară, trebuie rechemată la suprafață iubirea, nu orgoliu, nu masculinitatea, nu acțiunea, ci iubirea, inima, sufletul, familia. Pentru alții dintre voi puteți cunoaște pe cineva, dar care să aveți grijă că poate avea psihologic un profil de narcisist sau poate acum vă eliberați de cineva cu un profil psihologic de narcisist. Sau poate unii dintre voi nu vreți să renunțați la o căsnicie sau voi vreți să divorțați și partenerul vostru nu. Despre ce este vorba aici? Ce face împăratul aici? Înalta preoteasă, subconștientul, casa a 12-a. Puterea de multe ori înseamnă blândețea. Puterea este cheia către viitor, într-adevăr, dar prin cunoaștere, nu prin orgoliu. Cunoașterea adevărată spune că realmente cel deștept cedează sau că suntem toți egali sau că omul face în viața sa atât cât poate, cât este pregătit să facă. Unul dintre voi poate îl suspectează pe celălalt că ascunde niște lucruri, posibil niște bani sau să aveți discuții de la niște bani. Acesta este un scenariu. Pentru alții dintre voi, unul dintre voi este foarte evoluat și nu-i mai acceptă celuilalt limitările lumești, să-i spunem. Iar pentru alții dintre voi este important ca pentru a avea succes în relațiile voastre, chiar dacă voi sunteți împăratul, să faceți apel la cunoașterea ancestrală din voi și să îi ascultați. Pentru că au ceva de spus acolo și un cuvânt poate schimba tot. Diavolul, de ce este aici? Avem împărăteasa, împăratul și împărăteasa, două suflete pereche. Wow, dragii mei, cred că aveți cea mai intensă energie. Împărăteasa și împăratul care se luptă pentru putere. Cel mai clar gând pe care l-am acum este că sunteți foarte mulți dintre voi într-o relație de suflet pereche, suflete vechi, poate unii dintre voi și flăcări gemene, deși nu cochetez cu ideea, și că aici este o karmă grea de dus și este axată completamente pe ego. Complet pe ego. Și de îndată ce voi regăsiți iubirea, vă amintiți iubirea, veți triumfa împreună. Împărăteasa este Venus, care de această dată este în rac, în casa 12, în casa subconștientului. Urmați modelul parental, atât voi cât și ei. Și pentru a se produce această vindecare, este nevoie de încredere
în voi înșivă. Nici voi, nici partenerul vostru nu aveți încredere în voi înșivă, iar cu eclipsa de lună în casa 4 este important să înțelegeți că familia este totul și că familia se ține prin iubire, respect. Iar dacă celălalt nu vă respectă, să-l iertați, să ascultați ce are de spus, pentru că ceva transmite și poate aveți cum să-l ajutați. Credința este calea, iar pentru 9 de monede avem 6 de cupe. Wow! 6 de cupe, suflete pereche. Măi, ce se întâmplă aici? Dragii mei, unii dintre voi, posibil în luna mai, pentru că fiecare are liber arbitru, să fie împinși așa de energie să se separe dintr-o relație actuală care a adus numai lucruri toxice, pentru că există aici o chemare, cumva destinul și divinitatea aranjează planurile astea astfel încât atunci când voi vă lăsați în voia credinței, a planului superior, să mergeți pe calea voastră către acest suflet pereche, către a împlini jumătatea voastră perfectă, către a vă întâlni jumătatea perfectă. O lună foarte puternică. Alții dintre voi puteți depăși conflictele de până acum și vă puteți împăca de acum înainte să fiți mai puternici ca niciodată. Înalta preoteasă, 8 de monede. Puteți lucra la relația voastră. Pentru foarte mulți dintre voi va deveni mai puternică. Diavolul. Asul de cupe. Vă vindecați. Există aici vindecare și iubire adevărată. Dacă sunteți singuri, vă cunoașteți iubirea adevărată. Dacă sunteți într-un parteneriat care nu mai funcționează, puteți să mergeți mai departe pentru că vă întâlniți sufletul pereche. Iar dacă sunteți într-o căsnicie și decideți să lucrați, să o reparați, reușiți. La nivel de plan material, 2 de cupe, îndrăgostiții și înalta preoteasă. 2 de cupe înseamnă parteneriate solid, alegeri. Fac alegeri, îmi folosesc intuiția și aleg oamenii alături de care vreau să merg de acum înainte în viață. Îmi găsesc sensul vieții mele, îmi cunosc destinul, îmi găsesc calea către ce vreau eu să fac de acum înainte. O cale care este complet diferită față de tot ceea ce știați voi până acum. Unii dintre voi sunteți pe punctul de a vă schimba profesia, alții dintre voi pe punctul de a fi promovați. Regina de bâte. Asta înseamnă Marte în Leu în casa 1. Putere să faceți tot ceea ce vă doriți. Putere să vă înfruntați fricii și să mergeți mai departe către lucrurile care vă fac vouă plăcere, și temperanța, cu calm înainte, pentru că reușiți să duceți la bun sfârșit toate lucrurile în casa a 10-a. Pe plan emoțional avem înaltul preot, lumea și roata destinului. Pe plan spiritual, să știți că sunteți puși în fața unui început, unei evoluții spirituale. Voi treceți printr-o tranziție spirituală foarte profundă, printr-o trezire spirituală foarte profundă, pe care o veți experimenta în curând, dacă nu ați experimentat-o deja. Unii dintre voi vă schimbați completamente profesia, vă schimbați viața și stilul de viață pe care îl aveți deja. Veți căpăta stabilitate dacă până acum nu ați avut. Intervine aici soarta și divinitatea pentru voi. Aveți încredere că sunteți la un final de drum, pentru că altul mai bun începe pentru voi. Eremitul, Fecioara. Un moment de introspecție cu Venus în Rac în casa 12, în care să realizați exact ceea ce iubiți și ce vreți să faceți de acum înainte, pentru că veți fi susținuți. Spânzuratul, pentru că așa vă deblocați prin încrederea în divinitate pe care ați pierdut-o, v-ați deconectat de la sufletul vostru, undeva ați pătruns foarte puternic în planul material.
9 de spade. Eliminați stresul, iată câtă îndemnare către bucurie aveți. Eliminați stresul, eliminați frica, sunteți înconjurați de frici. Regele de cupe, vă întâlniți iubirea. Veți readuce iubirea în viața voastră, dar este foarte important să vă iubiți pe voi înșivă. O sincronicitate din univers, iată casa a 8-a, foarte importantă. Casa 8-a în Capricorn, am spus diavolul acela, renunțarea la orgoliu. Dacă nu renunțați voi, veți experimenta de la divinitate niște situații prin care să reajungeți înapoi în poziția iubirii, în locul unde iubirea de sine este cea mai importantă. Un rac este aici, deci Capricorn și rac, adică mama, tata, ce am învățat de la ei, vindec, neamul mă vindec pe mine, stabilitate, iubirea de suflet apare pentru mine la nivel de intimitate, trebuie să vindec ceva, să mă eliberez de energie toxică, să-mi recapăt puterea, se transformă foarte puternic viața mea, înlătur din viața mea această energie toxică și frica de a merge mai departe, pentru că sunt înțelept și este momentul să mă comport în consecință, să cred în iubire și să am încredere în viață. O iubire nouă apare aici. Lucrați la intuiția voastră, pentru că, iată, veți primi niște mesaje, mesajele vor curge pentru voi, către voi. Am aici un simbol al copilului, trebuie să vindecați ceva ce v-a marcat în copilărie și să înțelegeți sensul vieții, pentru că cine sunteți voi astăzi este un dar. Acum aveți ocazia să înțelegeți foarte multe lucruri și să căpătați o cunoaștere foarte înaltă. Inițiala D o avem aici. Săruturi pasionale. Inițiala M. Eliminați o energie toxică. MM, un suflet pereche, da? Și o pană care vă spune că viața vi se schimbă și devine mai ușoară. Cam atât, dragii mei, eu vă mulțumesc tare mult pentru atenție, să aveți o lună mai minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pe curând, pa, pa!